Pasteur, filiala Filipești, ca unitate de referință a medicinei veterinare românești, își propune să fie alături de medicii veterinari și fermieri prin produse realizate la standarde înalte, respectând toate cerințele GMP și GLP în vigoare. Calitatea produselor marca Pasteur Filipești este asigurată printr-un control riguros, încă din etapa de recepție a materiilor prime și a materialelor de asamblare și până la produsul finit, în cele 3 laboratoare de analiză: interfazic, fizico-chimic și microbiologic. Laboratorul interfazic este centrul activității de producție. Aici se asigură controlul pe flux în toate etapele de fabricație prin analize rapide cu echipamente specifice, procesul fiind unul laborios. După finalizarea fiecărei etape de fabricație, produsul intră în faza de carantină și testare microbiologică și fizico-chimică. În cadrul laboratorului de microbiologie se realizează testele de sanitație, testele de sterilitate și controlul microbiologic. Laboratorul este proiectat și organizat în acord cu cerințele GLP, cu zone clasificate pe clase de curățenie, controlate prin sistem HVAC și separate prin unități SAS, asigurând 4 fluxuri distincte: pentru personal, probe, sticlărie și deșeuri. Fluxul de probe și fluxul de personal sunt circulare și concentrice. Fluxul de probe are loc în cercul interior, iar fluxul de personal în exterior, evitând astfel orice risc de contaminare încrucișată. Accesul personalului în laborator este securizat, trecerea în zonele clasificate și controlate făcându-se prin unități SAS cu schimbare de echipament adecvat zonei. Probele înregistrate în camera de primire sunt alocate pentru analiză, iar transferul lor din camera de primire în zona de pregătire se face tot prin unități SAS. Pregătirea probelor se face în zone de clasa B de curățenie și clasa A, sub glaful nișelor biologice. Apoi, acestea sunt transferate în camera de citire și menținute în termostate pe o perioadă specificată și la o temperatură dată: 14 zile pentru teste de sterilitate și 5-7 zile pentru controlul microbiologic. Probele sunt verificate zilnic și, la final, primesc sau nu buletinul de analiză care le atestă calitatea microbiologică. În laboratorul fizico-chimic se controlează materiile prime, ambalajele primare și produsul finit. Tot aici se efectuează și testele de stabilitate. Se lucrează cu echipamente de ultimă generație și se efectuează teste specifice: dezagregare pentru pesarii, disoluție pentru comprimate, etanșeitate pentru blistere și flacoane, friabilitate pentru comprimate, identificarea substanțelor active și a materiilor prime, controlul consistenței unguentelor și multe alte teste. În urma acestor analize se obține buletinul ce le atestă calitatea fizico-chimică și certificatul de conformitate. Abia după acestea, produsele sunt distribuite în piață. Iar pentru a fi siguri că produsele deja eliberate pe piață își respectă calitatea, acestea sunt controlate periodic, atât prin teste de degradare accelerată, cât și în condiții normale de depozitare în camera de stabilitate. Deșeurile rezultate în urma activității de laborator sunt decontaminate, neutralizate și stocate în camera separată, pentru perioade scurte. Eliminarea lor se face cu ajutorul firmelor specializate. În cele 3 laboratoare lucrează o echipă de 22 de specialiști, instruiți permanent în traininguri interne și externe, unde se documentează despre ultimele tehnologii și inovații în domeniu. Numai așa putem să ne ținem promisiunea de a livra cele mai bune produse farmaceutice veterinare și de a răspunde provocărilor din acest domeniu. Vă mulțumim! Laboratorul Pasteur, filiala Filipești.